Academiei de Studii Economice din Moldova, din 12 mai 2022, a fost aprobată Comisie de Susținere Publică a Tezei de Doctorat în Drept a domnului KURTSKHALIA Alexandru în următoarea componență nominală. Președintele Comisiei de Doctorat sunt eu, rectorul Universității Constantin Stere, Gheorghe AVORNIC, doctor calificat profesor universitar, conducătorul de doctorat, domnul POALELUNGI Mihai, doctor habilitat conferențiar universitar și secretar științific acestei comisii, referenți oficial, rectorul Academiei de Administrație Publică, domnul Balan Oleg, doctor habilitat profesor universitar, al doilea referent oficial, șef al Centrului de Armonizare a Legislației a Cancelariei de Stat, doamna Suceveanu Natalia, doctor în drept conferențiar universitar, și referent oficial, prorector la ULIM, domnul Cauia Alexandru, doctor în drept conferențiar universitar. Toți membrii comisiei sunt prezenți în sală, cu toate că este reprezentantul ANACEC-ului, ședința se transmite online. Dacă eu am dreptate, dacă spun ceva incorect, înseamnă că mă corectați. La această etapă, dacă sunt careva obiecții sau cuvânt să ofer atunci domnului POALELUNGI Mihai, doctor habilitat conferențiar universitar, conducător de doctorat. Bună ziua, stimați membrii Comisiei de Susținere Publică a Tezei de Doctorat, membrii Comisiei de Îndrumare, onorată asistență. Ședința de astăzi este consacrată susținerii tezei de doctorat aprediată la titlul științific de doctor în drept a domnului KURTSKHALIA Alexandru. Domnul KURTSKHALIA Alexandru a fost matriculat în anul întâi școală doctorală în drept, știință politice și administrativă a Consorțiului Instituțiilor de Învățământ, Academie de Studii Economice din Moldova și Universitatea de Studii Politice și Economice Europene Constantin Stere, studii cu frecvență redusă. Domeniul științific 5, științele sociale și economice, ramura științifică 5.5, științe juridice, profilul științific 5.5.2, drept public, specialitatea științifică 552.08, drept internațional și european public, împăcat cu ordinul numărul 66 din 23 noiembrie 2016. Tema tezei de doctorat, The Aspecte of International Law of the Regulation of Territorial Conflict, the Case of Republic of Moldova în Georgia. A fost aprobată decizia prin decizia Consiliului Științific ASEM, proces verbal numărul 3 din 19 decembrie 2016. Conducător științific sunt eu. Comisia de îndrumare a fost schimbată prin decizia Consiliului Științific ASEM, proces verbal numărul 1 din 11 octombrie 2017. Membrii Comisiei de îndrumare domnul Balan Oleg, doctor habilitat profesor universitar, doamna Sârcu Scobioala Diana, doctor habilitat conferențiar universitar la acel moment, doamna Doru Olga, doctor în drept conferențiar universitar. În timpul studiilor, domnul Alexandru KURTSKHALIA a îndeplinit programul de învățământ integral, acumulând în total 140 de credite. În baza deciziei Consiliul Științific ASEM, proces verbal numărul 10 din 12 mai 2022, a fost aprobată Comisia de Susținere Publică a Tezei de Doctorat în drept a domnului KURTSKHALIA Alexandru cu tema The Aspecte of International Law on the Regulation of Territorial Conflict, the Case of Republic of Moldova în Georgia. Domeniul științific 5, științe sociale și economice, ramura științifică 55, științe juridice, profilul științific 552, drept public, specialitatea științifică 552.08, drept internațional și european public în următoarea componență nominală. Președintele Comisiei de Doctorat, rectorul USPEE Constantin Stere, domnul AVORNIC Gheorghe, profesor universitar, doctor habilitat, conducătorul doctorat POALELUNGI Mihai, doctor habilitat conferențiar, secretar științific, referent oficial rectorul Academiei de Administrare Publică, domnul Balan Oleg, doctor habilitat profesor universitar, referent oficial șef al Centrului de Armonizare a Legislației Cancelariei de Stat, doamna Suceveanu Natalia, doctor în drept conferențiar universitar, referent oficial proiect ULIM, domnul Cauia Alexandru, doctor în drept conferențiar universitar. Dosarul pretendentului la titlul științific de doctor în drept a domnului KURTSKHALIA Alexandru conține următoarele acte necesare. Declarație semnată de către doctorant privind asumarea răspunderii cu privire la asigurarea originalității conținutului tezei,
precum și a respectării standardelor de calitate și etică profesională, declarația conducătorului științific privind asumarea răspunderii cu privire la asigurarea originalității conținutului tezei, precum și a respectării standardelor de calitate și etică profesională, lista publicațiilor la tema tezei de doctorat, curriculum vitae al doctorantului, avize la rezumatul tezei de doctorat, rezoluție privind lipsa elementelor constitutive ale unui plagiat, raportul de similitudini, decizia Consiliului Științific ASIM privind aprobarea tezei de doctorat a conducătorului științific și a membrilor Comisiei de Îndrumare, avizul conducătorului științific, cererea doctorantului privind demararea procedurii de susținere a tezei în Comisia de Doctorat, decizia Consiliului Științific ASIM privind aprobarea componenței nominale a Comisiei de Doctorat pentru susținerea publică a tezei de doctor, anunțul de susținere publică a tezei, avizul Comisiei de Îndrumare privind demararea procesului de susținere publică a tezei de doctorat, avizele membrilor Comisiei de Îndrumare, procesul verbal al Comisiei de Îndrumare privind presusținerea tezei de doctorat, din care rezultă acordul privind organizarea susținerii tezei în cadrul Comisiei de Doctorat, tabelul privind modificările operate la teză, după expunerea acestea în cadrul ședinței Comisiei de Îndrumare din 15 octombrie 2021, formularul evaluării tezei de doctorat de către membrii Comisiei de Îndrumare, adeverință prin care se confirmă depunerea tezei, rezumatelor tezei, inclusiv pe CD-ROM, în fondurile bibliotecilor științifice ASEM și USPEE Constantin Stere, lista instituțiilor, organizațiilor și bibliotecilor pe adresa cărora a fost expediat rezumatul tezei de doctorat, copiile articolelor publicate în reviste științifice. Dacă aveți întrebări, care vă... Da, stimați colegi, sau cei care sunt online, dacă ceva obiecții, întrebări. Ok, atunci cuvântul să oferă domnului AVORNIC Gheorghe, doctor habilitat, profesor universitar și membru de Comisie de Susținere Publică a tezei de doctorat. Ca să nu apară discuții pe urmă, eu vreau să aduc la cunoștință, în special cei care ne urmăresc online, toate limba de lucru este limba română, traducerea se efectuează în limba engleză, pretendentul la titlul de doctor este vorbitor, cunoaște la perfecție limba engleză, dar în același timp cunoaște și limba rusă, este din Georgia, respectiv vorbește și limba rusă foarte bine, dar limba rusă nu este oficială, de aceea noi am asigurat traducător, lângă el îi se traduce în limba engleză exact tot ceea ce se întâmplă în această sală, este interpret oficial, licențiat, adică am respectat toată procedura și la acest capitol, ca să nu apară pe urmă careva întrebări. Stimați colegi, în conformitate cu prevederile regulamentului privind organizarea studiilor superioare de doctorat, ciclu 3, aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 1007 din 10/12/2014, regulamentul privind organizarea programelor de studii superioare de doctorat și funcționarea acestora în cadrul școlii doctorare Drept, Științe Politice și Administrative a Consorțiului Instituțiilor de Învățământ, Academia de Studii Economice din Moldova și Universitatea de Studii Politice Economice Europene Constantin Stere, cuvântul se oferă pretendentului la titlul științific de doctor în drept, domnul Alexandru KURTSKHALIA, care, în conformitate cu procedura operațională de susținere publică a tezelor de doctorat, în timp de 20-30 de minute, va prezenta principalele rezultate științifice, concluzii, recomandări cuprinse în teza de doctorat. Vă oferim dumneavoastră cuvântul. Eu știu, dacă o să apară întrebări, sunetul-i pus, mi-o răspune și care sunt online, mă dau și de parte să văd. Good afternoon. My name is Alexander KURTSKHALIA, as my professor Mikhail also already told you about the topic of the dissertation. This is the aspects of international law in the regulation of territorial conflicts, the case of Republic of Moldova and Georgia. The topicality
topicality and importance of the approach problem. Problems of international law in the settlement of territorial disputes in Republic Moldova and Georgia has been treated relatively little in the domestic specialized doctrine. The scientific approach to this issue has always been a topical issue. With special theoretical and practical interest, especially due to the many cases of application of the legal rules governing it, by choosing to investigate this controversial topic with reference to the fact that there is insufficient bibliographic material in Moldovan and Georgian law, we will contribute to the formation of legal doctrine in the field subject to research. The complexity of the study consists in the fact that the research of the aspects of international law regarding the settlement of territorial conflicts in the Republic of Moldova and Georgia obliges us to analyze the material both from the perspective of Republic international law and from the branches of law with which the institution is associated. In this context, the relations of international law in the settlement of territorial conflicts is deputed between several fields of law, such as humanitarian law, international criminal law, and international customs law, but also between the related fields such as conflictology and theory of international relations. The topicality and importance of the approach problem as the first step in this direction of theoretical approach to the territorial conflict, in our view, such research must provide an integral picture of the concept and phenomenon of territorial conflict, as well as of the defining features it has acquired in the contemporary period. At the same time, special attention should be paid for the forms and means of resolving territorial disputes, include particular settlement and regulation. The complexity of the system of international relations also imposes the need for scientific evaluation of the control and management of territorial conflicts, as well as the legitimacy of the means of resolving them in the contemporary period. Given that the key feature of territorial conflict is the use of force of the threat of its application, the second important step that needs clarification in the new circumstances of international law is the legal classification of the use of forces as a means of resolving territorial conflicts. The research of the aspects of international law in the settlement of territorial conflicts it's actually due to the fact that in the practical activity appear many difficult situations that require an answer. In order to solve these issues, we will examine the issue subject to research from scientific, practical perspective in the light of international normative acts, national legislation, and specialized legal literature. The aim and objectives of the thesis. Based on the above, the purpose of this doctoral dissertation is to conduct a complex and in-depth study on the settlement of international law in the field of territorial disputes, especially on the most important legal issues affecting the settlement of territorial disputes in the Republic of Moldova and Georgia. To achieve this goal, the following research objectives were outlined. Analysis of the concept, essence, structure of the territorial conflict, and identification of the forms of its manifestation in the contemporary period. Presentation of regulations of international law in the field of territorial conflict resolution. Detailed analysis of the causes of emergence and evaluation of territorial conflicts in the Commonwealth and independent states, especially in the Republic of Moldova and Georgia, in order to elucidate the main legal and political deficiencies that burden the process of resolving them. Elucidation of the problems of applied international law in resolving territorial conflicts in order to assess the efficiency and argue the need to connect it to international realities in the contemporary period. The scientific problem. The important scientific problem that was solved by the elaboration of this paper lies in the multidimensional research of the regulations of international law on territorial conflicts in the Republic of Moldova and Georgia, as well as the elucidation of difficulties in applying the relevant legislation, which has the effect of formulating the scientific basis for international law relations in this segment of research, as well as the formulation of proposal law ferenda, in order to improve the existing regulatory framework and the correct application of legislation by states.
In order to solve this scientific problem, a complex analysis of the peculiarities of territorial conflicts regulation has been carried out, having as an example the case of Republic of Moldova and Georgia, which allows to develop the solutions to optimize international law. In addition to the theoretical scientific dimension of the issue in the sphere of territorial conflict settlement, the participants of the public international law relations face real difficulties related to the adoption of the most appropriate measures in the international internal legal order. Thus, the solutions with applicative value proposed in the paper aim to improve the legal framework in the field of territorial conflict regulation, especially in the Republic of Moldova and Georgia. The results of investigations are beneficial to the continuous development of the science of public international law, and in particular are likely to contribute to amplifying and extending theoretical knowledge on the phenomenon of territorial conflicts and effective means of resolving through the example of the Republic of Moldova and Georgia. In general, the research is beneficial for theoretical lawyers and career specialists in the field of international relations, people interested in specifics of international peacekeeping activity and its impact on the practical solution of territorial conflicts. The applicable value of research, especially the paper is of particular interest to employees of national and international structures in the field of maintaining international peace and security. Concerned with preventing territorial conflicts and regulating those already arising for their final consumption. From an applicative point of view, the paper can serve as a scientific support for making changes to the text of existing international treaties, acts, or for drafting new acts like international legal norms on the definition of territorial conflict and regulation of the process of resolving it. The thesis is a safe monographic source for researchers in the fields concerned with the issue of resolving territorial conflicts. The results obtained can serve as benchmarks in further research of the issue. At the level of monographs, doctoral theses, scientific studies, etc., the results obtained can be used for the teaching process in the elaboration of the university courses, textbooks, theoretical and practical support used in different levels of training in the study of public international law and the theory of international relations. Conclusion to Chapter 1. Studying the issue of territorial conflicts in terms of the concept, structure and forms of manifestation in the contemporary world, we can draw the following important conclusions which mark out theoretical contribution to understanding the phenomena. This scientific approach will constitute the scientific basis for a complete and objective presentation for the first time of the peculiarities of the creation and application by states international law in the field of territorial conflicts through the development of legal instruments of assessing the contribution of states to the progressive development of international law and consequently to the strengthening of the international legal order, which allows theorists and practitioners to clarify the shortcomings in the international system, respectively allows to promote concrete solutions to fill the gaps, ultimately contributing to the improvement and efficiency of international law. By its essence, the territorial conflict presupposes a situation of maximum aggravation of contradictions in the sphere of national and international relations expressed in the behavior of the subjects in the form of active confrontations and clashes. Territorial conflicts are currently not only a form of confrontation between different subjects, but also serves as the means of grading international relations, the means of coercion and sanctions against the subjects that do not comply with the international legal framework. It remains to be seen to what extent this in turn corresponds to the norms of modern international law and is within their limits. The complex process of forming the norms of international law in the field of resolving territorial conflicts is characterized by significant participation of states.
Going beyond the scope of this research, we consider it is necessary to mention that the process of creating norms of international public law in the field of resolving territorial conflicts is not limited to the conclusion of treaties by states, the recognition of generally accepted practice. Today, the role of international organizations in the process of international legislation is strengthened. Despite the fact that the states make a significant contribution to the process of creating and enforcing normative acts on the regulation of territorial disputes, there are too few scientific works in the doctrine of the Republic of Moldova and Georgia, as well as in the regional doctrine, defining the role of states by individualizing their contribution in the formation of the customs, the conclusion of bilateral and multilateral agreements. To identify the specifics of resolving a territorial conflict, it is necessary to identify dynamics of the conflict, to concretize and the phases that remain in this development, which will make it possible to assess the danger of escalating the conflict, and finally to develop tactics and strategy for controlling the process and prevention of an extreme aggravation of the situation. The occurrence of irreparable consequences both for the parties in the conflict and for other subjects of international law. A key moment in the dynamics of a territorial conflict is an act of aggression, which not only marks a significant aggravation of the conflict, but also has a pronounced legal character. In fact, presupposes a serious violation of the international norms and principles. In the modern period, an act of aggression can cause a sharp reaction to the international community, which especially affects the process of managing and resolving territorial conflicts. Summary of thesis compartments. Chapter 2, entitled The Specifics of the Emergence and Evolution of Territorial Conflicts in the Republic of Moldova and Georgia, is the central section of the thesis. Extensive research is done on the causes of the emergence and evaluation of territorial conflicts on the territory of the Commonwealth and independent states, the case of Republic in Moldova and Georgia. And increased attention has been paid to strategies and tactics for resolving territorial conflicts in the Republic of Moldova and Georgia through international law. The issue of the territorial integrity of states on the international legal and geopolitical dimensions has been extensively addressed. As a result of the complex study of the causes of emergence and evolution of territorial conflicts in community and independent states, our area, we can formulate the following important conclusions by which we want to elucidate a number of defiances in the field. Taking into account the fact that the international territorial conflict implies the situation of maximum aggravation of the contradictions in the sphere of international relations, expressed in the form of active confrontations and clashes of parties of the conflict, we conclude that its solution is much more difficult and complex in comparison with regulation of international disputes. Due to its severity, the international territorial conflict needs to be finalized both by political diplomatic means and in some cases by the use of force. Despite the fact that an effective conflict resolution is possible only if both parties analyze their contradictions and decide on mutually acceptable solutions, however, the special role of the third parties in the conflict resolution process cannot be denied, which only has to contribute to the proximity of the parties and their determination to sit at the negotiation table. Conclusion to Chapter 2. The intervention of the third parties in the resolution of the conflict is necessary, as well as complicated moment, because depending on the interest pursued, the third party can contribute to both the resolution of the conflict and its aggravation, or at least its maintenance. The intervention can take place both in the context of the negotiations and through the use of force in order to stabilize the situation and bring it under control, so that the diplomatic negotiations can be initiated. In both cases, the intervention of third parties entails certain risks. That is to say, it can generate certain political and legal problems. In this respect, the most serious problem lies in the disordered role
that this third party can play in the negotiation process. By its vicious conduct, the third party can pursue the realization of their own interest to the determinant of the interests of the parties of the conflict, thus seriously violating the norms of international law. Regarding the Transnistrian conflict, we emphasize that essentially the cause of the failure to resolve this conflict does not lie in the impossibility of the parties to agree on mutually advantageous solutions, but in the implication of Russia as a third party and its efforts to implement its own interests in the region. Respectively, the solution of the conflict may consist either of removing Russia from the negotiation process and the peacekeeping missions, or accepting the model proposed by this country for conflict resolution, which is known to contravene all aspects of interest of the Republic of Moldova as a sovereign and independent state. Following the analysis of the facts related to the Transnistrian conflict, and the international legal framework in this field, it can be concluded that this conflict is an international one. The central point in this determination is that the role of the Russian Federation comes to the involvement of a third party in conflict, leading to internationalization. This implies that the whole corpus of international humanitarian law should be applicable to the conflict, thus offering a more expansive protection regime to those involved in and affected by conflict. The evolutions and related to the Transnistrian regulation process clearly show the support of separatism by the Russian Federation, which has in fact a triple status, a state that encouraged the outbreak of separatism and which in fact controls the Transnistrian region of the Republic of Moldova in military, economic, financial aspects, and etc., as mediator and in the process of negotiations and guarantor for the agreements reached. A party directly interested in conflict resolution. These moments prove precisely that the Transnistrian conflict is an international conflict. All the more signs, all decisions are taken by Russia on behalf of Transnistria. Generalized, we argue that the main problems that face the regulation of contemporary conflicts often prove to be of the nature of those mentioned above. This can be explained by the fact that, in essence, the conflict triggering and resolution in most cases is confined to the conflict management policy promoted by the great powers of this world, which recognize and adhere to international legal norms. But de facto it according to their own interests. In our view, the only solution that can destroy the effect of such a policy is the optimization of the international legal framework and the strengthening of the capacities of the main international structures, which will not admit in any case fighting and preventing any unliteral and unauthorized reactions that represent the possible challenges of the contemporary world. Summary of the thesis compartments. Symbiosis of the cooperation between states and international organizations in resolving territorial disputes in the Republic of Moldova and Georgia requires a special scientific and practical interest, being devoted to the application of international law in domestic law of the Republic of Moldova and Georgia. In this context, the role of international treaties in the regulation of territorial conflicts, the contribution of international security and peacekeeping organizations in the regulation of territorial conflicts in the Republic of Moldova and Georgia are analyzed. A special role belongs to the controversies in the theory and practice of public international law regarding peacekeeping operations as a factor in regulating territorial conflicts in the Republic of Moldova and Georgia, which is why a separate paragraph is devoted to this topic at the end of the chapter. The war in Ukraine highlights the importance and need for cooperation between states and international organizations in ensuring international security and regulation of the territorial conflicts by preventing conflict, escalation, and securing peace. The internationalization of the life in today's society and the interdependence between states and international organizations. There are significant differences between international law and domestic law. Public international law, although closely related to the domestic law of states, has a number of important features.
The main aspects that determine the differences between public international law and the domestic law of the state relates to the object of regulation of international law, the method of developing its norms, the subjects of this law and the system of application and authorization of its norms. The principle of the supremacy of the international law over the domestic law is becoming one of the most important, since under the influence of this principle there is a unification of the international space in which everyone from a person to a sovereign state is obliged to comply with the norms of international law. At the same time, the principle of the rule of international law does not imply that international law will be applied directly, domestically, as a positive law. The peacekeeping operations are an important factor in the regulation of territorial conflicts, since based on the experience accumulated over 6 decades by the United Nations and the regional international organizations in the area, an effective methodology for resolving the conflicts has been outlined, and there are clear and real mechanisms for reducing tension in the affected area, which unfortunately cannot always be applied to resolve successfully a specific territorial conflict. As for the peacekeeping operation in the eastern regions of the Republic of Moldova, Transnistria, this is a typical one because it is not based on a classical international mandate, and the parties involved in the peacekeeping missions are not impartial. The peacekeeping operations have been adopted on the basis of the agreement on the principles of the peaceful regulation of the military conflict in the Transnistrian region of the Republic of Moldova, signed by Moldova and Russia on July 21, 1992. Which is the only manifestation of legitimacy, and it's composed of the former warning parties and the third party openly supported by one of the parties of the conflict, which is unacceptable in the practice for conducting traditional peacekeeping operations. The peacekeeping operation in the Republic of Moldova is illegal because it has not been placed under the mandate of a global regional security organization in accordance with the previous provisions of international law in this context. We are of the opinion that the peacekeeping operation in the eastern regions of the country controverses the norms of international law and provisions of international organizations like UN and OSCE. Despite the fact that the Russian Federation is increasingly insisting on the granting of special rights by international organizations to guarantee peace and stability in the territory of the former USSR, this is contrary to the norms of public international law. The current peacekeeping operation in the Republic of Moldova has a negative impact on the internal situation in the Republic, since it does not support efforts for a lasting political regulation of the dispute, but on the contrary, strengthens the position of the Russian Federation. Summary of the thesis compartments. The applications process of international law rules in resolving territorial conflicts of the Republic of Moldova and Georgia. An important role in the elaboration of this compartment is given to the particularities of application of the norms of international law in the context of the territorial conflict in Transnistria and the specificity of the application of the norms of international law to the regulation of territorial conflicts in Abkhazia and South Ossetia. At the end of the chapter, the role of the jurisprudence of the European Court of Human Rights in resolving cases concerning separatist regimes in the Republic of Moldova and Georgia are highlighted, providing concrete examples from judicial practice. The process of applying international law rules in the regulation of territorial disputes in Georgia in the Republic of Moldova highlights issues which need to be clarified in a separate chapter, such as the specifics of international law application in the territorial disputes of these two states. The role of European Court of Human Rights in resolving the cases of separatist regimes. Violations of international law in separatist regions are not occurring due to the inadequacy of the international law. These violations are based on the lack of desire of observance, uncertainty about the applicability of these rules in certain circumstances, features that will be discussed in this chapter. Conclusion to chapter 4.
The evaluations related to the dispute regulation process in the Republic of Moldova and Georgia clearly showed the support of separatism by the Russian Federation, which had in fact a triple status, a state that had encouraged the outbreak of separatism, controlling the separatist regions through military, economic, financial means, and mediator in the process of negotiations and guarantor of the reached agreements, a direct interested side in the final mode of conflict solutions. In the light of its jurisprudence, the role of European Court has been affirmed mainly due to the achievement of an efficient, viable mechanism for guaranteeing human rights, which tends to ensure the application of human rights on the territories where separatist movements have been. These were expressed through the cases against the Russian Federation, Turkey, and the Republic of Moldova, but also in cases that did not involve directly separatist regimes, however addressed in the issue of extraterritorial jurisdiction, in which the European Court had ruled the principles applicable to the extraterritorial jurisdiction of the state. It was found that in its case law, the European Court put first whether or not the actions of the states violated the rights protected by convention. Subsequently, it was noted that in case involving sensitive issues at the international community level, such as the conflicts in Transnistria, Abkhazia, and South Ossetia, the court needs a long period of time to examine objectively through all the circumstances of the cases in order to make a fair discussion. And the general conclusion and recommendations. The Transnistrian peacekeeping operation established on July 21st, 1992, and the peacekeeping operation in Abkhazia established August 24, 1993, set a negative precedent for international practice in connection with its involvement in the parties of the conflict. These operations are not only contrary to international law, but also ineffective. The introduction of the military formations and equipment into the security zones, the prohibitions established from military observers, the creation of border guard posts, and separatist regime confirmed these conclusions. General recommendations are, despite the ongoing attempts by the states to resolve the territorial disputes, we believe that international efforts in this area have not yet found a consistent and comprehensive scientific reflection at the national and international levels. For this reason, we have outlined some of the recommendations for strengthening the international system. 1. The actions of the Republic of Moldova and Georgia to resolve territorial disputes should be aimed at convincing the Russian Federation that its current policy of supporting separatism in Transnistria, Abkhazia, and South Ossetia is unprofitable for Russia in the long term and does not correspond to strategic goals of the state. The active strategy of the Republic of Moldova and Georgia should be aimed at reducing the dependence of the regimes of Tiraspol, Sukhumi, and Tkhinvali on the Russian Federation. The Russian Federation must be led to the conclusion that it is not in its interest to fuel the separatism, especially when Moscow faces similar problems in its regions, such as Northwest Caucasus, Kaliningrad region, and the Far East. Thank you. Vă mulțumim și noi frumos. Stimați membri ai Comisiei și ceilalți participanți, în sală avem și alți reprezentanți ai mediului științific și academic. Cei care au întrebări care se referă la tema disertației, vă rog să le acordați pretendentului. Sau în limba engleză, sau în limba română. Întrebările plăcând, nu uimiți. Deci până vă gândiți dumneavoastră, încep eu o să formulez în ambele limbi. Dacă pronunț un pic nu chiar corect, îmi cer scuze, de înțeles, înțeleg, vă vorbit un pic mai rău. Which were the cause of the Russian-Georgian conflict and what is the impact of on Georgian territorial conflicts? Care a fost cauza conflictului ruso-georgian și care este impactul acestuia asupra conflictelor teritoriale georgiene?
I got the question, thank you. Okay. First of all, the conflicts between Russia and Georgia escalated due to Abkhazia in the beginning of 90s, and it was due to the internal conflict between Georgia and Abkhazia itself. It escalated and it started to escalate in international conflict because of the Russian troops entering the Abkhazian territory and the occupation of territory of Georgia, as well as the occupation of territory in 2008 of South Ossetia. The main goal of Russia of occupation of Georgia is, of course, not letting the NATO to expand its territories further, yeah, and also not giving the Georgian part the control on the pipe which was built through Baku-Tbilisi-Ceyhan, like control on the resources, and also, yeah, well, expanding the territories of NATO. Yeah, I told you about that. Yeah. Also, yeah. Mulțumesc frumos. Poftim. Cine dorește? Da, el lucrează, da, sau bine. Alexander, thank you very much for the excellent presentation and for deep and comprehensive study. Some general remarks before putting your question. It's about, in general, now the Russian aggression of Ukraine. Yes. And I think we all noticed that this aggression, in general, changed somehow the general approach of peaceful resolution of these conflicts. And that's true. But my question still, because your study is on peaceful resolution of territorial conflicts, and unfortunately, I do think this approach will be changed and was abandoned now. But the question is which were the common tactics of territorial conflicts resolution in Georgia and in the Republic of Moldova? The common tactics of territorial resolution? Yes, thank you for the question. Okay, I do understand where you're going with the question, and yes, I do agree that the escalation of the situation in Ukraine is quite tough, and it has a big impact on Georgia as well as on Moldova, because both countries, as well as Georgia and the Republic of Moldova, we were aiming for the West, and the main escalation of the conflict in 2008 was just because of that, because we wanted to go to the West and be part of NATO as well. So it ended up with a big conflict. The main, let's say, way to handle this situation is, of course, diplomacy, but with the help of international organizations, UN and EU, and of course US. The only way to solve these problems and to hold the integrity of the territories of the territories of these countries is to sit down at the table and negotiations. Of course, there is no other way. But negotiations must be held not only between Russia and Georgia, but also both sides of the Dnestr, and between Georgia, Abkhazia, and Georgia and Ossetia. There are cases, for example, in Moldova and Georgia as well, that, for example, we have a sovereign territory which is Ajaria, and you have Gagauzia. Yeah, so it can be settled down. We can give them autonomy, and they can handle their own. They can handle the situation on their own, but the negotiations must be held so that both parties are willing to settle down, to make the settlement in peaceful way. Da, vă mulțumim frumos. Puteți ok, cine dorește? Thank you for your presentation, Mr. Ştiinţe, Mr. Alexander. It was very interesting for me. But you know, in the Republic of Moldova started in the 1990s. We have the armed
contingent armed forces of Russian Federation. And my question is, are this applicable jurisdiction of this armed contingent applicable of international law now? Or in your opinion, will change something? Because in your thesis, you have some very interesting proposal and very interesting approach about this contingent. I speak about armed contingent, armed forces contingent in Transnistria, not in Cazul. Thank you. Okay. As for the military forces located in Transnistria, in Abkhazia and South Ossetia, today, if you ask Moscow, they are playing a peacekeeping role, but we all see their involvement in the internal conflicts between two parties. There are the ways of the settling the. I think that the question was about the jurisdiction of these troops located on the territories. The jurisdiction and the as a peacekeeping role is not playing as they wanted to, because actually they are contributing to aggression more than the peacekeeping treaty. Yeah. So the settling of this, the jurisdiction is they're outlined, and I think that also in this case, the only way to settle down this problem is to sit down at a table and diplomatic way with the of course, involvement of international organizations. Ceditorește, nu e obligatoriu, dar mă rog. Eu cred că fiecare putem să adresăm ceea ce ne interesează. Originea conflictelor în Georgia și în Transnistria este cam aceea. Cum credeți dumneavoastră, dar soluția va fi cam aceeași, obținută prin negocieri sau? Thank you for the question. Well, let's start from the escalation of the problem first of all. In 1990s, when the USSR got apart, the internal conflict started like between the Dnestr and between Moldova, and between Abkhazia and Georgia. The first steps of this conflict was that they wanted autonomy and independence, and they wanted to be part of Russia. And thus the internal conflict started in the countries. Yeah, but there is no other way than the diplomatic way of settling this problem, because as we see today, what is happening on Ukraine, it is a light example that there is no other way than a diplomacy and negotiations at the table. Da, și noi vă mulțumim. Dacă mai apărut întrebări, poftim? Da, noi vă mulțumim. Vă rog să luați loc în sală. Conform procedurii, acum Iana, președintele trebuie să dea citire și prezintă avizul membrilor Comisiei de îndrumare privind demararea procesului Republică Tezei de doctorat și principalele recomandări și sugestii care au fost propuse. Noi am convenit cu domnul conducător științific, domnul profesor POALELUNGI, ca să dăm într-o formă de tabel observațiile care au fost, divergențele care au fost și ce s-au luat în considerație, ce nu s-au luat în considerație, adică domnul POALELUNGI reprezintă la toți membrii Comisiei, toți cei care suntem astăzi aici, reprezintă ce s-a făcut de către pretendentul la titlul de doctor în drept. Stai că n-a spus cei care sunt online. O secundă, e că eu schimb microfonul, așa? Da. Permiteți-mi să luat la cunoștință tabelul privind modificările operate la teză de Aspecte internațional regulation of teritorial conflict, Republicii Moldova în Georgia, aspecte de drept internațional privind reglementarea conflictelor teritoriale, cazul Republicii Moldova și Georgiei,
program de doctorat, autor Alexandru KURTSKHALIA, după examinarea acestea în cadrul ședinței Comisiei de îndrumare din 15 octombrie 2021. În prim plan, recomandările doamnei profesor Scobioală de anul, doctor habilitat profesor universitar, și sunt următoarele. În compartimentul introducere ați utilizat sintagma statul nostru, nu este clar la cine se referă Republica Moldova sau Georgia. A fost obiecția binevenită și ne-am conformat. Punctul 8 din teză de concretizat, care este impactul hotărârilor CEDO. Ne-am conformat aceste recomandări, inclusiv era vorba de inclusat hotărârile CEDO pe segmentul transnistrean. La punctul 9 din teză ați utilizat denumirile de drept internațional penal și răspunderea penală a statelor. Obiecția este acceptată parțial. Doctrina juridică de specialitate utilizează pe larg denumirile de drept internațional penal și răspunderea penală a statelor, iar în acest context au publicat numeroase materiale și monografii. 4. La paragraful 1.3 nu are o structură logică, se face un salt de la tratate la declarații și la organizație fără o structurare bine organizată. Obiecția a fost acceptată și a fost rectificată lucrarea în acest sens. La pagina 43 este relevant temeiul creării Comunității Economice Europene, spre deosebire de OSCE, care nu este în text. Obiecția a fost acceptată. Consider că concluziile din lista finală a concluziilor generale urmează a fi prelucrate. Obiecția a fost considerată corectă și acceptată și a fost reformulată teza în acest sens. Scopul trebuie să figureze în introducere, dar nu în capitolul 1. Am acceptat această obiecție parțial. În compartimentul introducere am indicat că scopul prezentei lucrări doctorat constă în realizarea unui studiu complex și aprofundat asupra reglementărilor de drept internațional în materia conflictelor teritoriale, cu privire cauză specială asupra celor mai importante probleme juridice ce grevează procesul de soluționare a conflictelor din Moldova și Georgia. Paragraful 2.3, integrarea teritorială a statelor pe dimensiunile internațională, juridică și geopolitică, poate ușor să fie exclus, ori după caz să fie incorporat în capitolul 1. Aceasta, mai departe, da. Suntem parțial de acord cu obiecțiile formulate. Paragraful 2.3, denumit integritatea teritorială a statelor pe dimensiunile internațională, juridică și geopolitică, manifestă relevanță pentru elucidarea scopului, sarcinilor și obiectivelor lucrării de doctorat. Adică, în principiu, cam tot am acceptat în ceea ce a spus domnul profesor Scobioală. Ce sunt recomandările formulate de domnul profesor Balanu Lec, doctor habilitat, rectorul Academiei de Administrare Publică? Nu toate cuvintele cheie din adnotări sunt traduse corect în engleză și în română. Obiecția a fost acceptată și rectificată. Disproporție între obiective și concluziile finale, obiecția a fost acceptată. Ulterior, pretendentul la titlul de doctor urma să efectueze o cercetare plenară și în plan comparativ a declarației 350 din 2 martie 2005, semnată la Chișinău între președintele Republicii Moldova și președintele Georgiei împotriva găurilor negre în Europa. Atenție sporită urma să fie acordată hotărârilor CEDO pe segmentul transnistrian, iar în cazul Georgiei de analizat soluții CEDO pentru Abkhazia și Osetia de Sud. Obiecție acceptată integral. Introducerea tezei trebuie revizuită și de adus în conformitate cu ghidul. Urmează ca și textul lucrării să fie adus în concordanță cu cerințele ghidului în privința volumului, cerințelor și de tehnoredactare. Ne-am conformat obiecția, am revizuit introducerea și am corelat-o cu dispozițiile ghidului. Următorul, doctoratul urmează să țină cont de strictețea metodologiei de conferire și confirmare a titlurilor științifice aprobată prin hotărârea Guvernului din 2019 și să refacă aspectele care nu corespund actului normativ. Obiecția a fost acceptată și reformulată în acest sens lucrarea. În ce citim de recomandările doamnei Doru Olga, doctor în drept conferențial universitar,
Primul, lucrarea atunci când va fi prezentată în vederea inițierii demersurilor susținerii publice, se conține CZU, obiecția a fost acceptată și există. Pe copertă, în varianta engleză, este necesar de corectat titlul Olga Dorov, care a fost acceptat. La pagina 10, de revăzut denumirea International Customs Law, relevanța acestea pentru domeniul cercetat, obiecția este parțial acceptată. Suntem de părere că în varianta actuală sunt termenul normelor de drept internațional, International Customs Law, care este inserată în paragraful 1 denumit Sinteza materialelor științifice în materie reglementării conflictelor teritoriale, prin prisma normelor de drept internațional, este oportună și colaborează cu tematica supusă cercetării. Următoarea observație. Lucrarea suferă de o serie de inexactități, inclusiv de tehnoredactare. Considerăm necesar să menționăm că numele savanților taxoni citați în text se scrie corect după cum urmează Doina Cazacu, Victoria Țărălungă, Victoria Arhiliu. Obiecția a fost acceptată. În text, denumirea corectă a cauzei este Ilașcu Andavers versus Moldova în Rașa. Obiecția a fost acceptată. Este necesar să fie revăzută denumirea în limba engleză a comunității statelor independente. Astfel se întâlnesc două denumiri pentru a desemna aceeași organizație. Obiecția a fost acceptată. Utilizarea termenului război se admite doar în vederea descrierii evenimentelor din perspectivă istorică. În dreptul contemporan al conflictelor armate, termenul potrivit pentru a descrie ostilitățile ce depășesc un prag de gravitate este un conflict armat. Obiecția a fost acceptată, ca să nu îndisciphez deja toate acestea. Următoarea, consultare și analiza juridico-politică în lucrare la declarația 350 din 2005, semnată la Chișinău între președintele Republicii Moldova și președintele Georgiei. Obiecție acceptată integral. În capitolul 2, paragraful 22 din lucrare, am efectuat o analiză juridico-politică a acestei declarații. La pagina 44 să fie inclusă ca fiind relevantă informație despre Convenția de la Viena din 1969 cu privire la dreptul tratatelor și Convenția de la Viena din 78. Obiecție acceptată parțial, am exclus de lucrare Convenția de la Viena din 78, dar am menținut cei ce se referă la Convenția din 69. La pagina 45 să fie revăzută localizarea informației despre Consiliul Europei, nu este consecventă expunerea materialului științific, obiecție acceptată și textul lucrării a fost ajustat. La pagina 45-46 nu este făcută legătura dintre conflictele teritoriale și jurisdicția internațională penală. Obiecția a fost acceptată și în paragraful 1.3 am delimitat aceste lucruri. Următoarea, să fie exclusă ca unitate de conținut paragraful 3.1, aplicarea normelor dreptului internațional în dreptul intern de Republica Moldova și Georgia, deoarece ordinea juridică a Republicii Moldova constituie obiect de cercetare în alte contexte oficiale al conflictelor teritoriale. Obiecția a fost acceptată parțial, s-a revenit asupra paragrafului 3.1 din teză prin modificarea parțială a conținutului acesteia. Am revizuit frazele în care sunt citate și descrise legile Republicii Moldova. Am utilizat doar acele materiale științifice și legislative care sunt relevante pentru temă de cercetare. Am ținut cont de faptul că subiectul de cercetare este specific și, prin urmare, au fost eliminate acele acte normative care nu privesc tema de cercetare în sens strict. Au fost excluse materialele care în varianta inițială erau dedicate dreptului internațional public în context general și istoric. După redactare am oferit o analiză detaliată a celor mai importante documente normative la temă supusă cercetării. Următoarea observație, să fie excluse informația ce se conține la paragraful 4.3, pagina 158-60, despre crearea mecanismului european de protecție a drepturilor omului ca fiind elementară și irelevantă subiectului tratat. Obiecția a fost acceptată parțial, am efectuat anumite modificări. Și ultima, regândire în vederea sporirii fezabilității recomandării numărul 10 cu privire la retragerea trupelor armate străine din stânga ministrului. Obiecția nu a fost acceptată, atât operațiunile de menținere a păcii din Transnistria, cât și cea din Abhazia au creat un precedent negativ în practica internațională din cauza implicării la operațiuni a părților angajate în conflict. Da, vă mulțumim.
să-mi iau microfonul. Eu vă mulțumesc. La fel, aduc la cunoștință tuturora că acest tabel de divergență îl avem și în format hârtie, este anexat la materialele dosarele care o să prezentăm ulterior la ANACEC, de care am ținut cont, unde noi suntem de acord cu poziția atât a domnului Alexandru KURTSKHALIA, cât și a conducătorului său științific. Asta este poziția dumneavoastră, unde au fost de acord, unde nu au fost de acord, unde parțial au acceptat. Dacă au apărut la dumneavoastră careva obiecții, întrebări suplimentare, ceva, dacă nu, următoarea etapă, toți membrii Comisiei de Susținere Publice a Tezei de Doctorat trebuie să expună în mod obligatoriu asupra conținutului lucrării. O să încep eu, în considerație că dumneavoastră toți sunteți la specialitatea 5520 Drept internațional și european public. Eu sunt la altă specialitate. Deja sunt a treia oară cu dumneavoastră la o susținere publică. Vin de la această specialitate, dar cred că pe tot parcursul cât a activat Comisia de Îndrumare și fiind doctorantul nostru, el a colaborat inclusiv și cu noi. De fiecare dată a avut o relație directă, am avut mai multe. O să vă spun că teoria generală a dreptului și drept constituțional sunt fundamentul în general a întregii științe juridice, așa că întreg aparatul categorial, noțiunile de bază cu raportul între dreptul intern și dreptul internațional sunt niște lucruri care sunt absolut necesare și dumneavoastră ați văzut că în conținutul lucrării se regăsesc și aceste noțiuni și categorii. Eu, de exemplu, de fiecare dată cu plăcere l-am consultat în limba rusă, bineînțeles, dar am lucrat foarte fructuos și mie mi se pare că în cele din urmă conținutul lucrării corespunde rigorilor înaintate de cerințele legislației în vigoare, întrunește tot ceea ce trebuie să fie și eu o să votez pentru conferirea titlului de doctor în drept. Avizul meu este unul pozitiv. Cam astea ar fi momentele cheie care am vrut să le aduc la cunoștință tuturora. Și acum, exact așa cum este fixat în... Avem în față toți, și în limba română, și în limba engleză, traducerea, acum am autoreferatului, rezumatul tezei de doctor în drept, că să mă exprim corect, că după inerție zic autoreferat, dar nu este corect, rezumatul tezei de doctor în drept. Fiecare din dumneavoastră se expune și eu propun ca domnul rector al Academiei de Administrație Publică, domnul profesor Oleg Balan, primul, și se expune asupra conținutului. Mulțumesc, domnule președinte, stimați colegi. Procesul elaborării tezei de domnul Alexandru, ați văzut că a făcut la mers și la activitatea de doctor. Și după mine, procesul de elaborare a tezei a existat anumite observații, recomandări care, până la urmă, am adus la îmbunătățirea conținutului lucrării, iar astăzi de faptul că lucrarea întâlnește toate condițiile realitate de asemenea tipul de lucrări, iar să străduind ca doctorantul să ia în considerație toate cele observații care le-am făcut pe parcursul perioadei de elaborare a tezei doctorandului, respectiv în urma acelei susțineri preventive pe care am avut-o, ca până la urmă, astăzi, eu să dau acordul pentru ca doctorandul să obțină titlul de doctor în drept european și internațional. Felicitări pentru o lucrare bună. Probabil și faptul că doctorandul este practician și activează în cadrul unei instituții publice din Georgia, cunoaște detaliile problematice și a putut să facă o comparație între problematica Republicii Moldova, referitoare la Transnistria, și problematica națională a Georgiei, care sunt eu departe de gândul că în următoarea perioadă vom reuși să depășim atât noi cât și georgieni aceste probleme care le avem teritoriale în legătură și cu conflictul care se desfășoară acum în apropierea Republicii Moldova și, nu știu, perioada imediat următoare,
chiar și despre cele negocieri despre care am vorbit, care sunt practic astăzi în Republica Moldova, cel puțin pe punctul mort. Chiar am uitat să vă întreb cum derulează procesul de negocieri în Georgia, dar cred că exact ca și în Republica Moldova vis-a-vis de problematica. Deci, în urma celor analizate, sunt de acord ca doctorandul să-i se confere titlul de doctor de european și internațional. Da, vă mulțumim frumos. Eu nu l-am felicitat pe producător științific, dar aștept la sfârșit. Eu am prioritate, deoarece fiind doctorandul meu, mă mândresc cu faptul că a reușit. Doctorandul meu, eu doctorandul domnului Balan. Și eu mai am încă și sunt două impostare, genic la doi, și a președintelui cu ședințe, cu o teză și a domnului Balan la doilea. Teoria generală de Da, dar am doi profesori aici care mi-au fost invitați. Așa, dacă îmi permiteți, ofer cuvântul doamnei Natalia Sucedeanu, doctor cu Județeanul de Stat, șef al Centrului de Armonizare a Legislației a Capitolului de Stat. Vreau să zic din capul locului că am primit această lucrare de recenzie, să fac recenzie. Prima reacție, da, este un subiect complex și doar reacție sigur că este un subiect riscant de admirat. Iar dacă s-a scris foarte mult în această lucrare, mă gândeam cum să reușește să găsească niște răspunsuri la problemele dificile ale soluționării conflictelor teritoriale, în particular Republicii Moldova și cel din Georgia. În general, calitatea prezentării acestei lucrări și teza reprezentată pentru mine, cel puțin în grație atât de studiului științific de sus, factualul, informații, concluziilor formulate. Dar cred că partea foarte a lucrării constantă în aceea că autorul nu le-a dezvăluit, dar și a prezentat de o manieră foarte elaborată acele lacune de fapt care împiedică la soluționarea acestor conflicte. E o recenzie făcută anumite recomandări în sensul că poate ar trebui să fiți mai categoric în constatările făcute de dumneavoastră. Este sigur părerea mea subiectivă, dar eu cred că nici altă dată, dar nici astăzi, la focul această problemă a soluționării acestor conflicte teritoriale nu au căpătat un interes național, nu au căpătat interes național. Moldova, o să discutăm cu noastră, nu știu dacă a căpătat un interes național la nivelul statului dumneavoastră, mă refer la un proiect de țară pe care liderii de țară vin cu viziuni foarte concrete, asumate, chiar dacă ele nu sunt populare, dar asumate de soluționarea acestor diferende. De asemenea, poate aș fi vrut în lucrare să aveți o elaborare mai punctuală în prezentarea viziunii europene specializate. Fie pozitivă, fie negativă, dar cel puțin o viziune europeană specializată dedicată soluționării pașnice a conflictelor. Dar acestor conflicte. Dar, per general, definind problema, definind direcțiile de cercetare de o manieră pragmatică, în același timp foarte ambițioasă, dumneavoastră ați reușit să vă încadrați în limitele stabilite și în acele cerințe enorme, în ceea ce privește atât demonstrarea noutății științifice a lucrării, dar și a rezultatelor obținute. Iată de ce aprecierea clară este că dumneavoastră ați reușit să atingeți finalitatea de motiv pentru care eu am să mă expun și votez pentru acordarea dumneavoastră astăzi de titlul științific de doctorat. Da, și eu vă mulțumesc. Permiteți să ofer cuvântul domnului Alexandru Căruia, proiectul la Universitatea Liberă Internațională din Moldova, pentru Universitatea Universitară. Domnul președinte și dați colegi, vreau să mă radez la cele expuse despre doamna Sucedeanu în sensul curajului dumneavoastră și a conflictelor științific să analizați
subiect care este la limita între dreptul internațional public și relațiile internaționale. Da, într-adevăr există foarte multe lucrări și cercetări cu soluții câteodată chiar diametral opuse pe acest subiect, dar ele sunt în marea lor majoritate scrise de specialiști în domeniul relațiilor internaționale și în domeniul geopolitic. Și acolo sunt un șir întreg de soluții foarte și foarte diverse, de la cele mai aberante până la cele mai plauzibile. Nu mă raliez la opinia doamnei Sucedeanu și își ține de o tradiție a soluționării acestor gen de conflicte de către Europa și Uniunea Europeană, fiindcă, în opinia mea, europenii nu au aici o tradiție foarte clară. Sunt de acord cu doamna profesor tot vorbea de tradiții și viziuni. Nu sunt de acord nici cu viziunea europeană la vremea ce este de soluționarea acestui gen de conflict, fiindcă majoritatea covârșitoare a conflictelor, inclusiv cu aspect teritorial și cu interes geopolitic a statelor vecine de pe teritoriul continentului european, nu sunt altceva decât conflicte înghețate, iar evenimentele din Barcelona și nu doar în ultima perioadă ne-au demonstrat că lucrurile nu stau tocmai foarte bine. Atât timp cât bunăstarea cetățeanului și minimul de existență este asigurat, cetățeanul nu se gândește la întrebări existențiale de genul soluționării conflictelor teritoriale. Iar în momentul când nivelul de trai scade, iar asta este inevitabil într-o economie de piață, iar Uniunea Europeană este o economie de piață și oscilațiile unei economii de piață este în față un lucru inevitabil, conflictele se reiau, se revăd, se dezgheață. Deci o sumedenie de noțiuni pe care noi, cei care pretindem a fi oameni care citesc un pic de dreptul internațional public, nu putem să le acceptăm. Fiindcă în dreptul internațional public sunt deci lucruri foarte clare. Există Carta Organizației Națiunilor Unite, există principii de dreptul internațional public și eu am insistat și voi insista că soluțiile acestor conflicte nu pot să fie exclusiv juridice. Și aici îmi place foarte mult în lucrarea dumneavoastră este faptul că dumneavoastră ați recunoscut tacit sau direct aceste lucruri. Fiindcă, indiferent de numărul de instrumente juridice care noi le punem la dispoziție, știința dreptului internațional publicat, Organizația Națiunilor Unite și toate precedentele din globul pământesc, așa cum spunea doamna profesor, că nu există voință politică și nu există un plan de țară, atunci aceste deziderate rămân doar la nivel de deziderate și nu prea avem. După războiul II mondial încoace, în ultimii 70 de ani, un precedent foarte clar de soluționarea unui conflict de acest gen, nu doar în Europa, care are pretenția autodefinită de leagă de civilizație, dar pe întreg globul. Încă o dată vă felicit pentru curaj de a spune lucrurilor pe nume. Suntem alături de georgieni, nu doar datorită faptului că suntem popoare civilizate cu același frate mai mare care încearcă permanent, frate în ghilimele, popoare, care încearcă să-și dicteze și să-și apere interesele naționale. Și acei așa numiți prieteni europeni au știut la un moment dat să ne pună într-un parteneriat estic, de noi cu dumneavoastră, alături de azeri și armeni și ucraineni și beloruși, iar astăzi vedem noi că istoria de succes al Georgiei din primul deceniu secolului 20, istoria de succes a Republicii Moldova din al doilea deceniu secolului 20, s-au soldat cu eșecuri, după mine, chiar fatale. De aceea vreau să vă felicit pe dumneavoastră personal, vreau să vă felicit pe conducătorul științific și să spun cu fermitate că vă susține conferirea titlului de doctor, nu doar pentru prezentare și consistența lucrării, dar și pentru curajul de a aborda astfel de subiecte foarte sensibile, mai ales în ultima jumătate de an, atunci când fratele mai mare a decis că se poate și altfel, nu doar cu negocieri. Eu am înțeles că domnul profesor Balan vrea să dea o replică. Deci când domnul Cauia vorbește despre istoria de succes, este cazul să menționeze perioada. Deci perioada istoriei de succes a Republicii Moldova a fost din anul 2009 până în februarie 2016. Pe urmă a fost cădere și în continuu este cădere. Mulțumesc! Da, mulțumesc. Nu s-au expus practic toți. Eu am vorbit cel mai puțin să mă refer la
să lucreze, dar cu adevărat este o lucrare extraordinară, ea este utilă pentru toată lumea. Odată ce ne privesc și alții, mai ales cei care au interes să asculte ce discutăm în această sală, eu vreau să spun că este o muncă titanică, este o... și chiar și eu vorbesc ca manager, e o cheltuială destul de mare, practic să traduci, să lucrezi în 3 limbi, încă tot ce a făcut Alexandru, a făcut în 3 limbi, pentru și mi-a dus care în engleză, dau obligatoriu în limba română, aveți în față conținutul în limba română, de aceea mie mi se pare destul de util, de regulă, la Academia de Științe, după ce se finalizează Susţinerea Publică a Tezei, se recomandă să fie o publicație. De acum, la atât cât ați cheltuit până acum, a rămas și ultima fază, chiar să fie publicată această lucrare în 2 sau poate chiar în 3 limbi, care poate fi destul de utilă, inclusiv și pentru cei care, în virtutea funcțiilor care le ocupă, ar fi bine să mai documenteze, să mai vadă și mai spun și cei care se ocupă de acest domeniu de cercetare. Eu cred că sunt niște lucruri extraordinare, nu trebuie să spun că e de acord cu mea, și într-adevăr sunt niște lucruri foarte bine puse la punct. Le punem pe masă și să ia cunoștință dumneavoastră. Ar fi chiar destul de... Nu știu, pentru noi ar fi o onoare că am prezentat această monografie, în formă de monografie, să fie, nu știu, împreună chiar cu lucrătorul științific, mai adăugați, puteți mai puneți acolo ceva. E o muncă și dacă o să o lăsăm, ea rămâne în istorie și o să se vadă ce s-a făcut și la această etapă. Că nu este o teză sau o cercetare de doar o cercetare. Mi se pare că este un rezultat. Și el trebuie să cunoască și alții despre ce am făcut în această etapă. Eu vă mulțumesc. Acum, conform procedurii, îi oferim cuvântul domnului Mihai POALELUNGI, care este conducătorul științific la această lucrare, la această teză, care se va pronunța despre calitățile doctoratului său, despre cine este Alexandru. Ca teză în calitate de monografie, cred că în georgiană, română și engleză. Și cred că ar fi obligatoriu să fie în engleză, pentru că este o chestie care vizează mai multe aspecte care biroul acum, la momentul actual, afectează nu numai Georgia și Republica Moldova. Asta și cred că nu va fi o mare problemă că noi să facem asta, pentru că în momentul că avem deja variante din română și engleză, presupun că Alexandru ar avea și ceva și în georgiană. În ce sunt calitățile domnului doctorat, să dau și a făcut studii din care la Chișinău, ulterior a terminat socioțănțață, dacă colegul citesc diplomaticatul, Georgiei Technical University, Central School of Professional Study London UK, Oxford University London UK, Susţinerea Tezei University și masterat în business la Universitatea Constantin Stere în Chișinău. A lucrat în diferite funcții, inclusiv și manager în curți regionale de Republicii și ceva în orașul, o misie, dacă citesc corect, și actualmente lucrează în calitate de manager șef adjunct la Curtea Supremă de Justiție a Georgiei, responsabil în același timp de inspecția pe lângă Curtea Supremă de Justiție, care este responsabilă de integritatea judecătorului calității lucruri, judecătorului adică nemijlocit, care are tangență cu aspectele morale și calitatea lucrului judecătorului în Georgia, de la nivelul Curții Supreme de Justiție. Eu nu sunt în direcția să expun asupra calității lucrării, dar am să spun altfel ca să nu mă refer. Eu sunt de acord cu ceea ce au spus membrii Comisiei. Desigur că această opinie. Doctoratul mai iertat a lucrat foarte mult la lucrare. Dumneavoastră toți ați citit-o și ați văzut că sunt concluzii și recomandări destul de
menționare și serioasă în acest aspect și consider că dacă membrii Comisiei sunt de acord, rog ca după cum și s-au expus, să accepte lucrarea în acest format și să o aprecieze la justă valoare cu cea mai înaltă posibil. Și noi vă mulțumim. Dacă mai am avut ceva obiecții, careva în această etapă, eu m-am uitat pentru prima dată în viața în report. Foarte operativ am lucrat, eu cu noi lucrăm mai mult de 3 ori pe timp. Chiar am vorbit de curtea supremă de justiție, care e cancel of magistrature și Consiliul Superior al Magistraturii. Deci care nu e în echivalență și comparați. Da. Dacă nu a apărut nimic, noi cerem scuze de la toți cei care sunt în sală, în camerele lor. Dacă permiteți, v-am să dau știrile ce am decis. Comisia de Susținere Republica Tezei doctorat a domnului Știinţe cu tema Aspecte of International Law on the Regulation of Teritorial Conflicts, de cazul Republicii Moldova în Georgia, domeniul științific 5, științe sociale și economice, ramura științifică 55, științe juridice, profilul științific 552, drept public, specialitatea științifică 55208, drept internațional și european public, în următoarea componență. Președintele Comisiei Doctorat Republicii USPEE Constantin Stere, domnul AVORNIC Gheorghe, profesor universitar, doctor habilitat, conducătorul de doctorat, domnul POALELUNGI Mihai, doctor habilitat, conflictelor, universitar, secretar, referent oficial, rectorul Academiei de Administrație Publică, domnul Balanu, doctor habilitat, profesor universitar, referent oficial, șeful Centrului de Armonizare de Legislație Cancelariei de Strada, doamna Susţinerea Natalia, doctor în drept conflictelor universitar, referent oficial, prorector la UNIV, domnul Alexandru, doctor în drept conflictelor universitar, care a fost aprobată prin decizia Consiliului Științific ASEM, proces verbal numărul 10 din 12.05.2022, decide. Se conferă titlul științific de doctor în drept la specialitatea științifică 552.08, drept internațional și european public, domnului KURTSKHALIA Alexandru, și prin vot unanim acordă calificativul foarte bine și solicită confirmarea deciziei Comisiei de Susținere Publică a Tezei de doctor de către Senatul ASEM și înaintarea tezei de doctor și dosarul domnului KURTSKHALIA Alexandru spre validare la Agenția Națională de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare. Mie nu rămâne decât să aduc sincere felicitări doctorantului, inclusiv lucrătorul științific pentru finalizarea cu succes a acestei lucrări. Vă mulțumesc pentru participarea la această ședință. Dacă sunt și prestat la tribună, să-i oferim cuvântul dumnealui la sfârșit. Dacă, eu știu, eu mă adresez atât membrilor comisiei, celor care sunt prezenți în sală, dacă au apărut careva obiecții sau întrebări sau ceva, dacă noi am greșit. Dacă nu, și cei online, despre domnul, mie nu rămâne decât vă doresc succes și vă oferim cuvântul dumneavoastră. Спасибо большое. Спасибо большое комиссии, спасибо большое моему научному руководителю, профессору Михаилу. Спасибо большое профессору ректору, членам комиссии. Спасибо большое. Было приятно с вами работать, в первую очередь, господин Михаил, за эти все годы. Было очень приятно с вами работать, господин профессор. И спасибо за доверие, и спасибо за ваше решение. Большое спасибо. Наше поздравление. Спасибо большое. Мы вас также поздравляем.
У нас есть представители университета в зале, и мы рады за то, что вы Я надеюсь, что мы продолжим зашли, отношения. хотим уже, мы немножко обсуждали в другом тонусе, чуть-чуть по-другому, как решаются некоторые вопросы, но это не для вас. Я думаю, что не возникнут и в дальнейшем до получения официального документа со стороны нашего национального агентства, который вручит вам официальный документ о подтверждении данного решения. Все, еще раз поздравляю. Dacă nu mai apărut nimic, stai că le-am luat eu. Это ваше. Nu? Eu ca șoferul, tăcii ilustre. Dacă sunt careva obiecții, eu vă mulțumesc frumos pentru participare.